Micul nostru grup de inițiativă s-a format în mai anul trecut, când am organizat protestele pro-europene și pentru democrație. Mai apoi am văzut concursul ăsta de Coman și am vrut să începem o inițiativă civică pentru siguranța fetelor și femeilor din Cluj. Andrei ne-a inspirat, care a spus, hai să facem. Proiectul se numește Harta Siguranței, e vorba de o campanie de conștientizare și de cercetare în Cluj-Napoca, prin care vrem să semnalăm siguranța urbană și nevoia de siguranță urbană pentru fetele și femeile din Cluj-Napoca în spațiu public. Am pornit cu gânduri de siguranță pentru fetele și femeile din Cluj, fiindcă știm că dacă ele se simt în siguranță, orice alt clujan ar simți siguranța în oraș. Credem că dacă ele simt un spațiu sigur, atunci toată lumea îl simte. Primeam mesaje mereu că v-am votat, sper să vă iasă, sper să continuați să începeți de aici. Și cumva primind destul de multe mesaje, ne așteptam, dar bucuria a fost chiar foarte, foarte mare când am văzut negru pe alb că chiar s-a întâmplat și că putem să începem ceva în care chiar credem. Cred că cel mai frumos moment sau poate lucru a fost că am strâns o comunitate de fete, de femei, de băieți din Cluj și că ne-am aliat împreună ca să facem orașul mai sigur și comunitatea în care trăim mai sigură. Cred că mi-a impresionat și faptul că au avut inclusiv persoane mai în vârstă sau mai mature care s-au aliat și am putut să deschidem pe lângă un dialog dintre genuri și un dialog așa intergenerațional. Cred că asta a fost cel mai frumos și cred că până acum am realizat unul dintre obiectivele principale ale proiectului și ăla de a deschide un dialog în comunitate, de a chestiona ideea de siguranță. Common ne-a ajutat în primul rând cu bani. Este în continuare un spațiu extraordinar prin care ideile tinerilor pot prinde conturi și nu doar să prindă conturi, dar să și fie colorate și decorate. Ne-a ajutat și cu acest spațiu de networking și să vorbim cu alți tineri, pentru că noi nu am fi putut să facem asta singuri, iar din discuțiile entuziasmate și pline de entuziasm cu alți oameni de vârsta noastră sau chiar mai mici, ne-am dat seama cât de mult contează de fapt că am avut această idee și că am putut să primim o finanțare ca să o ducem la bun sfârșit. Dăm Clujului atributul acesta de cel mai sigur oraș. Da, a apărut în topuri naționale și internaționale, dar de multe ori afirmația asta ascunde în spate povești și lucruri pe care le aflăm de la fetele și femeile din comunitatea noastră, care de fapt combat ideea asta. Ce ne bucură pe noi e că am reușit să deschidem un dialog, să vedem ce se simte sigur la oraș, ce nu, și până la urmă ce putem schimba. Și următoarea etapă a proiectului nostru se concentrează fix pe asta. Cum putem să facem orașul mai sigur prin acțiuni pe care le putem lua împreună cu administrația, cu actorii locali, cu comunitatea. Eu sunt născută în Iași. Părinții mei s-au gândit că o să rămân la facultate în Iași, lucru care nu s-a întâmplat. Așa că Clujul mi-a oferit această oportunitate de a studia la un nivel la care eu mi-am dorit dintotdeauna. În același timp, viața de zi cu zi în Cluj, în legătură cu chiar proiectul nostru despre siguranța femeilor, există foarte multe momente când poate am văzut hărțuire stradală, am încercat să intervin și mi se pare un lucru esențial pe care putem să-l facem în continuare, să aducem awareness în această zonă, astfel încât în momentul în care poate, din păcate, se întâmplă să asistăm la o astfel de scenă în spațiul public, să știm cum să intervenim încât să fim și noi în siguranță. Fiindcă mi s-a întâmplat inclusiv mie să intervin chiar în centrul Clujului. Există cazuri, chiar dacă unii le-ar numi izolate, alții nu, ele există și trebuie luate în considerare. Trebuie să vedem ce putem să facem ca să nu mai existe. Toată participarea la Common și finanțarea pe care am primit-o ne-a dat un imbold uriaș și ne-a motivat foarte mult să începem un ONG
Așa că micul grup de inițiativă civică locală nu mai este atât de mic, chiar dacă am început, metaforic vorbind, de pe strada noastră să rezolvăm problemele care ardeau în societate și în mediul clujean. Considerăm că vrem și că există spațiu pentru ca noi să continuăm toată această poveste prin a ne face un ONG, dar nu doar, povestea nu o să fie doar despre noi, ci despre comunitatea pe care am început să o construim și despre voi. Așa că vă mulțumim foarte mult că ne-ați urmărit. Cred că le zice celorlalți tineri să își găsească prieteni și o comunitate. Actually, cred că doar să dea afară din ei, să zică ideea și o să aleze oameni cu ei. Așa s-a creat o comunitate de oameni care fac lucruri. Deci să dea ideea afară și să se aleze cu alți oameni. Come on, Cluj-Napoca. We do well together.